Proiectul Câmpina în culori a fost demarat. În anul 2017, Comisia de Cultură din cadrul Consiliului Local și-a propus să înfrumusețeze anumite zone din oraș. Câmpina în culori este un proiect care a început în 2016 sau ar fi trebuit să înceapă în 2016, însă concret va începe de-abia din acest an. Câmpina în culori este într-adevăr o inițiativă deosebită pentru orașul nostru. Nu cred că s-a mai făcut așa ceva până acum. În ce constă? Acele zone gri din orașul nostru, și știm cu toții că sunt câteva zone, câțiva pereți care ar merita să fie colorați, ca să zic așa, și pentru a nu fi colorați de artiști amatori care lucrează cu spray-uri, cu materiale inadecvate, să zicem, consilierii locali, prin intermediul Casei de Cultură, au gândit acest proiect prin care s-au ales trei zone, două dintre ele sunt pe bulevard, care vor fi pictate. Pentru demararea acestui proiect, inițiatorii caută copii talentați la desen. Proiectul se va desfășura astfel. Până pe 13 ianuarie, elevii sunt rugați să se înscrie aici, telefonic, vă dau și numele de telefon, la 0244-336-291 la Casa de Cultură sau la mobilul 0722-406-468 pentru a participa la acest curs de pictură, pentru că poate fi numit un curs de pictură. Activitatea se va desfășura în lunile de iarnă și primăvară, cât mai este încă frig, la sediul Casei de Cultură. Copiii vor lucra pe blocuri de desen, iar la final se vor alege cele mai frumoase lucrări, iar în lunile de vară acestea vor fi transpuse pe zidurile din Câmpina. Astfel, până la finalul verii, trei zone gri din Câmpina vor prinde culoare.